Amintiți-vă și sunt pozele pe net, cu mâinile sus și cât de tare se susțineau în condițiile în care, amintiți-vă, celebra zicere a lui Alexandru Băișanu: Ioane, eu cu tine. Las pe Alexandru Băișanu să continue. Am în jur de 60, mai exact 64 de legi pe care le voi promova în Parlamentul României. Și iată-mă acum în ceas de noapte în Ierusalimul politiciei românești. Bună dimineața, domnilor și doamnelor parlamentari. În mintea și sufletul meu se duce o bătălie cumplită vis-a-vis de prezența la acest microfon, într-un totuși încerc gândind precum predecesorul nostru Conus Pirache din Titanic Vals a regretatului Mușatescu, și ca simplu exercițiu de retorică politică. Mincinos. Toți oamenii din Suceava să aibă wireless gratuit în... Ce v-a supărat? Repet. Mincinos. Nu sunt de acord cu foști membri liberali care au părăsit Partidul Național Liberal, atunci când partidul se afla în opoziție, care au trecut de partea puterii și care acum se întorc din nou. Las pe Alexandru Băișanu să continue. Deci am făcut invitații la toată presa suceveană la cabinetul meu parlamentar pentru o conferință de presă. În cabinetul parlamentar erau doar 6 locuri pe o încăpere mică, unde erau prezenți peste 20 de ziariști pe care i-am invitat personal. În acea sală erau și 2 persoane care nu lucrează nicăieri în presa suceveană. Deci nu sunt angajați nicăieri, nu plătesc taxe și impozite, nu au nicio legătură cu presa. Ei nu sunt ziariști. Deputat Alexandru Băișanu a încălcat legea în cursul zilei de 15 ianuarie, când a dat afară o echipă de filmare a redacției Suceava Live pe motiv că îi murdărește cu glod mocheta. Haideți să urmărim ce a spus acesta pentru a putea să-l acuzăm de minciună și reavoință. Ce v-a supărat? Repet. Deci am făcut invitații la toată presa suceveană la cabinetul meu parlamentar. Echipa redacției Suceava Live s-a prezentat la conferința de presă susținută de deputatul Băișanu, locația fiind la Palatul Administrativ, unde acesta are cabinetul parlamentar plătit de Camera Deputaților. Nici bine nu a intrat în incintă că a și scos afară operatorul de imagine și reporterul, fără a da vreo explicație. Menționăm că reporterii Suceava Live au fost invitați de secretariatul partidului la conferința de presă cu aproximativ 24 de ore înainte. Haideți să vă prezentăm filmul abuzului făcut de Băișanu. Deci o să vă rog frumos să vă vedeți de drumul dumneavoastră. Vă spun în mod real. Ești nervos, pare. Când o să înțelegeți că presa se face corect, o să fie ok. Atâta vreme cât faceți ceea ce faceți. Ei bine, răspunsul simplu al distinsului și emancipatului profesor universitar, deputatul Băișanu, a fost pe măsură. De ce ați dat afară pe cei? Intraseră cu glod pe mochetă și cu glod pe mochetă și nu era. Accesul liber și neîngrădit al persoanei la orice informații de interes public, definite astfel prin prezenta lege, constituie unul din principiile fundamentale ale relațiilor dintre persoane și autoritățile publice, în conformitate cu Constituția României și documentele internaționale ratificate de Parlamentul României. În sensul prezentei legi, prin autoritate sau instituție publică se înțelege orice autoritate sau instituție publică, precum și orice regie autonomă care utilizează resurse financiare publice și care își desfășoară activitatea pe teritoriul României potrivit Constituției. Prin informație de interes public se înțelege orice informație care privește activitățile sau rezultă din activitățile unei autorități publice sau instituții publice, indiferent de suportul ori de forma sau modul de exprimare a informației. Așa începe textul de lege privind liberul acces la informațiile de interes public, și anume legea 544/2001.